Ai încercat quinoa, chia, goji, spirulină? Ce alt aliment exotic urmează în meniu? Îți dau eu o idee. Semințele de cânepă. Sunt doctorul Cerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București, iar tu te afli pe canalul meu, locul unde vorbim relaxat despre nutriție și un stil de viață sănătos. Înainte să începem discuția despre aceste semințe și beneficiile lor, nu uita să te abonezi la canalul meu. Cânepa este o plantă folosită de secole în alimentație și medicină, numele său oficial fiind Cannabis sativa. Ridici deja din sprâncene? Înainte să tragi o concluzie, trebuie să știi că semințele de cânepă pe care le găsești de vânzare în magazinele naturiste și despre care vorbim în acest video nu induc vreo stare artificială de euforie. Tipul de cannabis sativa folosit ca stupefiant conține tetrahidrocannabinol sau pe scurt THC în concentrații de 1-20%, în timp ce la cânepa alimentară acest nivel este sub 0,3%, insuficient pentru a produce schimbări la nivel psihoactiv. THC-ul este principalul compus psihoactiv al cannabisului, ce induce efecte asupra psihicului. În cânepă se găsesc inclusiv cannabinoizi fără efect psihoactiv, dar cu efecte anxiolitice, antiinflamatorii și antioxidante. Poate ai auzit despre uleiul CBD, care conține extract de cânepă. Denumirea sa vine de la cannabidiol. Mai multe informații despre CBD și efectele sale, în special asupra sportivilor, găsești în acest clip. Revenind la semințele de cânepă, acestea au un gust plăcut, similar cu cel de muguri de pin și reprezintă o sursă valoroasă de aminoacizi esențiali, grăsimi, minerale, vitamine și fibre. Și nu produc dependență. În continuare, hai să vedem care sunt beneficiile consumului de semințe de cânepă. Conțin grăsimi bune. Semințele de cânepă sunt bogate în uleiuri care conțin peste 80% acizi grași polinesaturați și reprezintă o sursă bună de acid gamma-linoleic și acid alfa-linolenic. Partea și mai bună este că raportul de acizi grași omega-6 și omega-3 variază de obicei între 2:1 și 3:1, ceea ce este considerat optim pentru sănătate. Acești compuși au efecte benefice, în special asupra sănătății inimii. Semințele de cânepă abundă și în aminoacizi și proteine de calitate. Conțin 25% proteine, printre care edestina și albumina, ușor de digerat și având cantități semnificative de aminoacizi esențiali. Semințele de cânepă au aproape la fel de multe proteine ca soia și se remarcă prin conținutul de vitamina E și minerale precum fosfor, potasiu, sodiu, magneziu, sulf, calciu, fier și zinc. Uleiul de cânepă are niveluri ridicate de arginină, un aminoacid care contribuie la producția de oxid nitric, implicat în funcții importante din sistemul cardiovascular. Un studiu care a inclus peste 13.000 de persoane a ajuns la concluzia că riscul de boli cardiovasculare poate fi diminuat urmând o dietă cu multe alimente ce conțin arginină. Reprezintă o sursă de fibre alimentare. Fibrele solubile 20% și insolubile 80% din compoziția semințelor de cânepă ajută la un tranzit intestinal sănătos și previn constipația, contribuind la buna funcționare a sistemului digestiv. Mai bogate în fibre sunt semințele de cânepă nedecorticate, adică acelea care conțin și coaja. Dacă te întrebi cum poți să folosești în dietă semințele de cânepă, rămâi aici. Semințele de cânepă au aproximativ 600 de kilocalorii la 100 de grame și sunt disponibile în versiunea decorticată sau nedecorticată. Cele decorticate sunt mai practice, gata de folosit la mese și gustări hrănitoare. Iată câteva idei pentru a include semințele de cânepă în alimentația ta. Presarele în salate cu verdețuri și legume de tot felul. Servește-le cu iaurt alături de fulgi de cereale integrale, fructe uscate, un praf de scorțișoară și puțină miere. Decorează cu ele smoothie-uri. Adaugă-le la final în supe creme. Include-le în mixul pentru granola. Folosește-le la prepararea unor batoane nutritive pentru pâine, prăjituri sau alte bunătăți coapte la cuptor. Reține că semințele de cânepă sunt o sursă excelentă de nutrienți, în special grăsimi și proteine, contribuind astfel la sănătatea cardiovasculară și cea digestivă. Sunt ușor de introdus în dietă, au un gust plăcut și o textură cremoasă, așa că ți le recomand ca parte dintr-o alimentație echilibrată. La fel ca și celelalte superalimente, ele nu au proprietăți minune care slăbesc sau vindecă orice boală, ci sunt un alt produs gustos și sănătos de care ne putem bucura în cantități moderate. Urmărește și aceste clipuri despre semințele de chia și cele de in și nu uita să te abonezi la canalul Dr. Damian.